Salutare, bine v-am regăsit! Tarifele lui Donald Trump pot fi anulate de Curtea de Justiție. Vom avea un nou termen miercuri, a fost deja unul vineri, dar s-a dus spre amânare. Cum desigur ne așteptam, dacă mă urmăriți pe Twitter, Real Daniel Niță, vă ziceam că cel mai probabil nu vom vedea un verdict acum, dar el probabil va veni săptămâna viitoare. În acest video vom vorbi, aceste tarife pot fi anulate sau nu de Curtea de Justiție. Dacă ele vor fi anulate, care va fi impactul pentru piețele financiare, dar și pentru economia din Statele Unite? Desigur vom analiza din toate perspectivele. Ne vom uita, Donald Trump în momentul de față ar vrea ca aceste tarife oare să fie anulate, deoarece nimeni nu se gândește la asta. Poate, cine știe, Donald Trump este un mastermind și a gândit tot planul ăsta și o să vă explic în live-ul ăsta de ce cred eu că există o șansă ca Donald Trump să vrea această decizie, să vrea ca aceste tarife să fie anulate. Dacă rămâneți până la final, o să vă explic pas cu pas. Vom mai spune și despre piața muncii din Statele Unite, deoarece am văzut niște semnale interesante. Piața muncii a fost mai bună, datele au fost mai bune decât era în așteptare, totuși nu atât de bune cum poate așteaptă Donald Trump sau cum poate așteaptă economia în momentul de față. Vom discuta și asta, ce impact are pentru dobânda de referință, deoarece la final de lună, în ianuarie, pe 28, vom vedea ce zice din nou Jerome Powell. Va tăia dobânda, o va ține la același nivel, vom vedea probabilitatea. Am discutat și despre Groenlanda, deoarece toată lumea vorbește acum. Donald Trump a luat Venezuela, urmează Groenlanda, urmează Columbia sau cine știe ce țară. Nimeni nu mai este în siguranță, având în vedere că Donald Trump vrea să facă expansiunea Statelor Unite. Poate să ia Groenlanda de la Danemarca, ce efect ar putea avea la nivel geopolitic, dar și la nivel de piețe financiare. Despre asta 3 subiecte vom discuta. Poate ne vom uita un pic și pe grafice, deoarece am văzut că Bitcoin a avut ceva reacții, dar destul de slabe vineri, iar piețele bursiere din nou merg pe un nou all-time high, peste un nou all-time high și se îndreaptă spre zona de 7000, indicele S&P 500. Bun. Hai să începem cu prima. Tarifele lui Donald Trump. Știm foarte bine toată tevătura care a fost în aprilie în 2025, anul trecut, când piețele financiare au avut o cădere destul de mare, deoarece Donald Trump a pus aceste tarife. De ce? Piețele, cum v-au zis, dacă aceste tarife rămân, vor crea dezechilibre economice destul de mari, mai ales în zona de inflație. Toată lumea a zis că aceste tarife fac inflație, ceea ce momentan n-am văzut prea multă inflație din zona respectivă, având în vedere că inflația este în continuare sub zona de 3%. Desigur, targetul este la 2, ne vom discuta dacă poate să-l ducă sau nu în direcția respectivă. Dar, pentru a vedea reacția piețelor, în primă fază, când tarifele au fost puse, reacția piețelor a fost negativă și am văzut o volatilitate foarte mare și pe piețele bursiere și pe zona de criptomonede. Ulterior, când Donald Trump s-a mai răzgândit și a zis că nu pune la toate țările sau cumva să înțelege cu China, nu se mai înțelege cu China, Uniunea Europeană prima dată a pus 20, acum vor fi 15 și tot așa, cumva și-a schimbat opinia, iar piețele financiare au crescut. Deci, în teorie, ar trebui, dacă aceste tarife sunt anulate, cele care sunt în momentul de față în vigoare, cu China, cu Uniunea Europeană și cu toate celelalte țări, ar trebui ca piețele nu să reacționeze, să zicem, bine, adică să avem o reacție bună. Ei bine, nu cred că se va întâmpla așa. Dacă miercuri, și vă aștept pe toți pe live, vom fi aici în acest moment să vedem ce se întâmplă miercuri, dar nu cred că în primă fază reacția piețelor va fi una pozitivă. De ce? Am observat vineri, în momentul în care toată lumea aștepta verdictul, undeva pe la ora 5 ora României, volatilitatea era una negativă, adică cumva toată lumea aștepta și piața în momentul de față aproximează că 70% aceste tarife vor fi anulate. Deci cumva piața deja știe dinainte ce s-ar putea întâmpla la nivel de probabilitate. Iar reacția inițială era destul de negativă, cel puțin înainte, cu câteva minute înainte, să zicem, să vedem o decizie. Decizia, desigur, a fost de amânare a verdictului, dar volatilitatea era negativă. De ce? Market makerii posibil să fi luat destul de multe poziții de long sau din alte perspective, cumva piața inițial cel mai probabil face invers. De asta, dacă tarifele astea sunt anulate, e foarte posibil să vezi o volatilitate negativă. Poate piața se gândește, ok, de unde dă Trump banii înapoi? Banii pe care a luat și tot se laudă cu banii respectivi. Am luat miliarde și miliarde și miliarde, ok.
a lua miliarde acum, dacă tarifele sunt ilegale, trebuie să le dai înapoi și cumva piața se gândește ok, acum poate nu mai avem atât de mulți bani pentru piețele financiare și economia SUA cumva intră în recesiune și atunci corecții. În prima fază, cred că aproximez dacă se va întâmpla asta, probabil piețele vor avea o reacție negativă la început. Ulterior, cel mai probabil reacția va fi una bună și vom vedea creștere, adică în final, cel mai probabil, dacă ele se anulează, va fi bullish. Acum, Donald Trump vrea să fie anulată, discutăm și despre scenariul în care aceste tarife rămân în picioare. Dar, prima dată, Donald Trump vrea ca tarifele astea să fie anulate în momentul de față. Te-ar șoca, dar răspunsul ar putea să fie da. De ce? Dacă este un mastermind și a gândit asta de la început și știe că e o probabilitate destul de bună și noi vorbeam atunci că e posibil Curtea de Justiție americană să revină, nu știu, în 6 luni, 9 luni, într-un an să zică ok, și ceva l-ai pus, da, ele nu sunt ilegale, doar ce trebuie să ne uităm pe legile care sunt la nivel de comerț și pare că în momentul de față nu sunt legale, da? Și atunci Donald Trump a zis ok, știi ceva, le punem acum, arătăm putere celorlalți și a arătat putere destul de mare și ăștia acum sunt toți speriați de Statele Unite și de Donald Trump și a făcut cumva rolul și a făcut cumva play-ul și acum a zis, nu prea mai avem nevoie de tarife, dar cum scap eu de ele, știi, acum ca să dispară. Știți că teoria mea era că în final vor fi tarife zero, mai ales cu Uniunea Europeană. Vom vedea dacă la asta o să ajungă în final, dar acum nu prea mai are nevoie de ele. Acum ați văzut că arată altă putere în altă parte. A luat Venezuela, acum vrea să extindă Statele Unite și influența la nivel de a lua aceste resurse, cum ar fi petrolul și cum ar fi aceste resurse rare din Groenlanda, că de asta vrea Groenlanda, nu pentru că este securitate națională, internațională, că domne o iau rușii, că pe urmă iau chinezii, nu. Pur și simplu pentru a avea resurse și ca Statele Unite să nu dispară la nivel de lider mondial. Că asta este problema Statelor Unite în momentul de față. Sunt teorii peste teorii că ar pierde puterea globală în detrimentul Chinei sau în detrimentul Rusiei sau în detrimentul altor țări, India și tot așa. Da? Bun. Și el ce zice, ok, ceva, le-am pus, am arătat, acum nu prea mai avem nevoie de ele, nu? Și dacă nu mai avem nevoie de ele, plus că vrem să scădem inflația, vine vara, vrem să scădem ușor inflația, ar fi bine să scăpăm de tot de ele și inflația să pice la 2% ca să putem tăia dobânzile, nu? Bun, asta ar fi una. A doua, poate n-a gândit-o de la început, dar acum ce zice? Dacă Curtea de Justiție dă verdictul ăsta în defavoarea mea, eu ce zic? Băi, eu am încercat, arată la cetățeni, eu am încercat să pun aceste tarife, să iau mulți bani de la celelalte țări, dar nu m-au lăsat ăștia, adică nu m-a lăsat Curtea de Justiție din Statele Unite și uite, acum eu o să lupt în continuare, da? O să lupt pentru voi, pentru cetățeni, plus că vin alegerile midterms din septembrie 2026, în care republicanii, dacă nu câștigă, au o mare problemă și Donald Trump are o mare problemă, deoarece probabil e posibil să fie suspendat, impeached, cum se zice în engleză, da? Bun, deci cumva pentru el poate ar fi favorabil, deoarece ar putea să se lege de asta și cumva să ducă în favoarea lui această anulare a tarifelor, să spune că el a luptat pentru populație și pentru el chiar ar fi bine. Scade inflația, cumva luptă pentru populație în continuare și apoi vede el ce face, că mai sunt niște chestii legale pe care poate să le facă și o să lupte în continuare pentru populație și toate cele. Pentru piețe ar fi tot extraordinar, pentru că în final el a promis că va da $2.000 cetățenilor, nu? În vară, mai ales înainte de midterms, acele stimulente financiare, deoarece a luat foarte mult din tarife și vrea să dea înapoi. Acum, dacă nu mai are banile respectivi, ce face mai departe? Ei bine, ce poate să facă? Duce dobânzile spre 1%, să nu zicem 0 și dă drumul la printat în continuare și să vezi cum piețele financiare fac all-time high peste all-time high peste all-time high. Deci nu știu dacă n-ați gândit-o așa, pentru Donald Trump ar fi excelent ca aceste tarife să fie anulate. Acum vom vedea 70% șanse, eu zic că sunt șanse destul de mari să se întâmple. Mai e o chestie, e foarte posibil din nou guvernul să se închidă undeva spre final de lună, vom vedea dacă înainte de FOMC pe 28 sau pe 30, iar nu vom mai vedea date economice și tot așa. Apropo de date economice, am văzut șomajul și hai să ne uităm un pic aici să vedem ce se întâmplă și ce s-a întâmplat. Bun.
Vedem dacă se vede. Perfect. Bun. Am văzut non-farm payrolls-ul pe luna decembrie. Datele astea financiare vin cu un delay de o lună, deoarece n-ai cum să te uiți pe luna asta. Da, te uiți pe luna precedentă și putem să vedem aici că a venit la 50.000 de locuri de muncă agricole adăugate în economia americană. Acum așteptarea era la 60.000, deci piața muncii nu duduie, adică nu e atât de puternică cum era în trecut. Ai ceva scăderi, dar măcar nu sunt negative. N-ai mai avut nici revizuire atât de super impresionante cum ai avut în trecut, cumva se stabilizează. Dar ce e surprinzător este acest 4,4 la șomaj, deoarece așteptarea, de fapt consensul, era undeva pe la 4,5, unii analiști au că probabil undeva pe la 4,6 ar putea veni. E bine, el a venit la 4,4 în scădere de la 4,6, deci cumva piața muncii nu se contractă atât de puternic, cel puțin momentan. Vom vedea dacă în următoarele luni din nou piața muncii va avea o scădere. Dar asta ar putea ce? Ar putea arăta un fel de soft landing. Inflația scade și vom vedea inflația săptămâna viitoare din nou, moment destul de important, cred că marți, nu mai țin minte exact. Vom vedea și inflația și apoi, dacă inflația e în scădere, șomajul în scădere, te duci spre acest soft landing de care probabil Jerome Powell va vorbi. Bine, pentru piață eu zice cât de cât decent momentan. Nu vrei nici șomajul să urce impresionant, dar nici nu vrei să zicem să aibă o scădere prea mare. Se menține pe linia de plutire. Acum, ce înseamnă asta pentru dobânda de referință? Pentru dobânda de referință înseamnă că cel mai probabil nu vom avea o tăiere, deoarece 95,6% în momentul de față este ca dobânda să rămână între 350 și 375 de puncte de bază, adică unde era și data trecută și Jerome Powell să nu taie. Și pentru piețe eu zic că ar putea să fie destul de decent. De ce ar putea să fie decent? Păi până acum când s-a tăiat dobânda de referință, așteptările erau wow, să taie dobânda de referință, mergem la stele. N-a fost așa și am văzut dump de fiecare dată, mai ales în zona de cripto. Ei bine, acum, dacă ține dobânda la același nivel, e posibil ca piața să urce. Deci eu o văd pozitiv faptul că nu se taie dobânda acum. Dacă se tăia tot pozitiv, cel mai probabil era, dar momentan așteptăm și vedem. Asta o să zică Jerome Powell, vedem dacă mai taie până pleacă, o să plece undeva în mai. Ok? Bun. Deci asta pe reacția piețelor, am văzut ceva volatilitate vineri, dar destul de slabă, mai multă volatilitate venită din aceste tarife și anularea sau nu a lor, decât din perspectiva datelor financiare, care piața pare că nu mai reacționează atât de mult. Acum, dacă tarifele rămân, deci am vorbit că lui Donald Trump posibil să-i placă, dacă tarifele rămân, nu cred că piața, să zicem, va avea o reacție super negativă. Tot e posibil să ai ceva volatilitate, dar e posibil să fie destul de flat, adică un fel de non-event și vom vedea ce se întâmplă, poate reacționează mai mult la inflația dinainte piața decât la acest eveniment, dar eu zic că sunt șanse bune ca aceste tarife să fie anulate și să intrăm din nou într-o zonă de volatilitate un pic mai aprinsă, care ulterior să fie una bună. Știți teoria mea că cel mai probabil în trimestru 1, trimestru 2 vom vedea Bitcoin peste 100.000 și piața arată că formează un bottom în momentul de față, nici nu are rost să ne mai uităm prea mult pe grafice. Dacă n-ați făcut cont pe danielniță.ro, puteți să faceți și să intrați pe acest dashboard care este gratuit, îl puteți vedea aici. Da? Aici m-am uitat, mergeți la secțiunea dashboard, faceți cont pe danielniță.ro, aveți overview, aveți tot aici. Momentan vedem că zona de cripto este în zona neutră de fiere în grid, verde, destul de mult verde astăzi, Ethereum peste 3100, Bitcoin peste 90.858. Vedem și piața bursieră într-un singur overview aici cu S&P-ul care se duce spre 7.000, cel mai probabil săptămâna viitoare. Vom vedea 7.000 dacă nu se întâmplă ceva extraordinar la zona de inflație, ceea ce nu cred momentan. Ai secțiunea de cripto separat, acțiuni, calendar, tot și știri aici, poți să-ți faci portofoliu, ai și oferte, toate cele. Pentru content premium ai Patreon, ai mai jos, poți să-ți faci cont în Patreon, poți să te abonezi la Patreon, cam cea mai mare comunitate o găsiți acolo. În fiecare zi aproape pun materiale destul de importante, plus portofoliile mele, toate le găsiți acolo. Faceți parte din comunitate, aveți mai jos link-ul. Da? Bun. Acum, ce mai e important? Groenlanda. Toată lumea vorbește de Groenlanda și o să încheiem cu Groenlanda aici. Bun, și o să vedem și noi.
Acest video nu este tăiat nimic, e dintr-o singură bucată, că știu că așa vă place, fără prompter, fără nimic. Cum vedem aici pe Trump și pe Groenlanda. Poate Trump să ia Groenlanda sau nu. Dacă Trump intră armat în Groenlanda, articolul 5 va fi declanșat sau nu? Răspunsul este cel mai probabil da, deoarece Groenlanda ține de Danemarca. Și dacă ataci un stat membru din NATO și insulele, asta este foarte important că se specifică în articol, ataci și țara respectivă și NATO ar trebui să apere zona respectivă. Interesant e că și Statele Unite face parte din NATO. Cumva, dacă ei atacă Groenlanda, tot ei ar trebui să o apere și este un caz foarte interesant. Nu, dacă intră Statele Unite, tot ei o apără, nu? Și probabil asta o să și zică Trump. Noi nu mergem acolo pentru a lua Groenlanda, ci noi mergem ca să o protejăm, domnule. Și o să vedeți că probabil asta o să fie retorica. Acum Trump vrea să o cumpere, dar danezii nu vor să o dea, deoarece e plină de resurse minerale foarte puternice și greu de găsit la nivel planetar. A zis Trump că poate se gândește să dea $100.000 fiecărui om din Groenlanda pentru a face parte din Statele Unite și a lua toată Groenlanda. Acum vom vedea. Teoria mea că singura șansă e să-și mărească aria Donald Trump și să facă mai multe baze armate în Groenlanda, adică se ducă cu mai multă armată, adică mai mult acolo pentru o apăra, asta ar putea să facă, dar ulterior, să zicem, să acapareze toată insula, da, și tot ce se întâmplă acolo, dar pe ascuns, știi, pe ascuns, danezii nu sunt proști, cel mai probabil vor vedea asta, și a doua, să-i forțeze pe cetățeni, fie să le dea bani, fie să facă un referendum și e foarte posibil să vedeți cum Groenlanda face un referendum anul acesta pentru a rămâne în Danemarca sau pentru a fi stat independent. Și atunci, da, ar putea, da? Dar nu se oprește cel mai probabil. Probabil Cuba va fi următoarea țintă și vom vedea dacă Columbia și toate cele. Trump vrea să facă America mare. Doamne, domnișoare și domnilor, acesta a fost video. Dacă v-a plăcut, like, share, subscribe dacă sunteți privitor nou aici, facem videouri, live-uri, vă aștept și miercuri săptămânal, vorbim despre piețe financiare, despre geopolitică, le explicăm simplu pentru toată lumea să înțeleagă ce se întâmplă aici și cum să se poziționeze fie în piețele financiare, fie în viață, fie în situația geopolitică și să vadă mai mult, să zicem, decât observă citind ceva pe internet. Numele meu, Daniel Niță, sunt aici, voi rămâne aici, trecem peste toate situații geopolitice, crash-uri de piață, vom vedea reacția piețelor miercuri. Până atunci aveți toate linkurile în descriere. Aveți exchange-uri de top, aveți Bybit, unde aveți bonus 25%, e destul de limitat, deci trebuie să vă mișcați rapid, deoarece cred că sunt doar 30 rămase. Faceți cont, depuneți $100, în cripto, în ce vreți voi și luați 25. Aveți BingX, la fel o promoție destul de bună, o găsiți în comentarii la depunere, primiți un voucher de $200 pentru tranzacționare, vedeți, la ei Terms and Conditions. Aveți NordVPN-ul și el o reducere de vreo 73% prin linkul de mai jos și aveți și celelalte lucruri, Ledger, să vă securizați portofele și toate le găsiți în descriere. Ne auzim miercuri. Stay safe, much love!